Dă-i drumul, Ionică. 1, 2, 3, și... Hai, mă, ce mai Hai, mă, așa, să mă... Bă, da, așa de greu. Ia, dar ai tu tu? Dacă vorbești. Hai! Da, că nu știu. Nu, ți-i frică, n-ai tupeu. N-ai tupeu! N-ai tupeu! A, tu, fe! Hai să vedem! Eu sunt! Hai să văd că faci asta! Fă o schemă de aia, cum știi tu, pe aia cu piciorul. Da, cu piciorul. S-a arătat așa, chiar. Mai fă o dată, fă-o pe aia, așa, pa. Pe aia așa, care o făceai tu. Asta e coaie! Tu ești coaie, nu sunt eu. Ia, bă, Ionică, ia cântă ceva. A, să cânt? Da. După blocul Catie, la toată familia, dacă l-am prins pe stradă, acolo rămân bacuțitul mie, dacă vrei să te spune cine vrei, acolo asta. Asta este cagica frumoasă, dacă l-am zis de ea, e bacuțitul mei. Dacă vrei să fii Tosiana, spun cine vrei că să facem nuntă. Spune, hai dragostea mea, spune cineva. Mai zi ceva. Hai, mă zic, stai așa. Iară, încă o dată, că am greșit refremul. Refremul. Asta am greșit. După blocul Catie, la toată familia, cagica mea, dacă te atinzi de tine, spun-mi la telefon. Dacă te-a pus cineva să te omoară, spun-mi așa, îi pun bagă la pușcării, toate viața pun pătura noi. Dacă vrei să te omoară, acolo te cacă în crei. Da.